Suntem onorați să petrecem aceste clipe frumoase împreună. Deocamdată, pentru cei micuți, avem o surpriză. Începem așa în forță. Și avem o surpriză. Astăzi au sosit la noi, la serbarea noastră de sfârșit de an școlar, două personaje extrem de iubite și de îndrăgite de voi, copii. Dar pentru a le vedea și a fi alături de noi, trebuie să le descoperim și apoi să îi strigăm cu putere ca să sosească aici lângă noi. Ia să vedem, dintre personajele pe care în fiecare zi la grădini le pomenim și despre care vorbim și pe care le iubim atât de mult, pe cine iubim noi toți mult, mult, mult. E fetiță și băiat și sunt mereu împreună și sunt foarte vesel și foarte jucăuși. Ghiciți? Sunt distractivi, fanii. Ghiciți ce personaje? Avem și desene, o mulțime de desene, cu cine cântă și dansează hot dog, cine ne-a învățat să numărăm pe noi cei mici, crescători și descrescători, cine? Cine? Nu ghiciți? Nu vin dacă nu ghicim. Cine? Ia uzi, au ghicit din sală copii. Mickey și... Mini, sigur că da. Vreți să vină la noi? Vreți să fii alături de noi la serbarea noastră? Păi trebuie să-i strigăm cu voce putere, cu voce tare și cu putere, da? Ca să ne audă și ca să vină. Și pentru asta trebuie să îi așteptăm și cu un cântecel preferat de ei. Care e cântecelul lor preferat? Pe care îl dansăm și noi la grădini. Hot dog, nu? Da? Ia să strigăm Mini și Mickey tare. Tare! Mai tare! Să asistăm la serbarea celor micuți. Sunteți bucuroși că ne-ați văzut? Da? Ne distrăm împreună? Da! Pentru că este o zi deosebită și sărbătorim sfârșitul unui an în care ați învățat foarte multe poezioare și câte cele am înțeles de la Doamne, ați fost ascultători. Haideți să ne ridicăm. Ne ridicăm în piciorușe. Haideți. Sus, sus, sus. Și să cântăm împreună o melodie de sărbătoare. De ziua ta, pentru că este ziua voastră a tuturor. O zi deosebită. Vreți? Cântăm împreună? Ia să vedem. Sus, mânuțele. Sus, mânuțele.
părinții. Ne ajută și părinții. Foarte frumos, foarte frumos. Dar vă este teamă de noi? Noi plecăm dacă vă este teamă. Ne iubiți? Da? Păi nu prea se vede. Sunteți cam speriați de noi. Așa suntem de obicei. Da? Vă propun ceva. Împreună cu mine, vreți să formăm un trenuleț și să imităm trenul? Ia, ne ridicăm după scăunele și toată lumea în spatele meu. Hai, unul în spatele celuilalt. Hai. Hai, în spatele meu. În spatele meu. Haideți, unul în spatele celuilalt. Pleacă trenul. În vagoane. După mine, după mine, după mine, după mine. Hai, să formăm cel mai lung tren pe care l-am văzut vreodată. Așa. Și... Mini, ești ultimul vagon, ai grijă de... Da? Și să auzim și o melodie cu trenul, dacă tot. Da? Hai, ne pregătim în vagoane. Imităm trenul, cum face trenul? Tu mi-ai spus aseară, vrei să iei în gară, după cum se vede, din mine ai uitat. Nu știu dacă-i farsă, dragostea e arsă, de la tine asta eu nu m-am așteptat, dar trenul tucă, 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 da, eu mă duc, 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 dar tu mai stai, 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 stai și vrei. Dar trenul tucă, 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 eu mă duc, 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 dar tu mai stai, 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 facem cu mânuța, părinților.
facem cu mânuța, da? Acum, haideți să-și arătăm că am învățat câte ceva pentru astăzi, da? Vă rog, hai să ne așezăm frumos. Suntem onorați să fim astăzi împreună și să ne bucurăm alături de copiii dumneavoastră. Odată cu încheierea festivă, iată, a acestui an școlar, în care am fost jucăuși, prietenoși, veseli, triști poate câteodată, mai ales dimineața, dar a fost un an în care am crescut și în care am devenit mai bun decât ieri. Noi vă felicităm pentru copiii dumneavoastră minunați și vă mulțumim pentru încrederea cu care ne-ați investit în a duce mai departe ceea ce dumneavoastră ca părinți ați început acasă. Emoțiile noastre sunt și mai mari pentru că, iată, astăzi, 10 dintre copiii grădiniței noastre, prietenii noștri pentru mai bine de 3 ani, își iau la revedere de la grădiniță. Din toamnă vor fi școlari, vor fi mândria dumneavoastră ca părinți, dar și a noastră ca dascăl. În aplauzele dumneavoastră, invit alături de noi absolvenții grupei mari, Cârnu Denis, în ordine alfabetică, Coniaca Lizia Ioana, Costache Ștefania, Gheorghe Daria, Dimitri Andrei, Marti și Antonia Maria, Nechita Rareș Gabriel, Popa Răzvan Dragoș, Simeis Claudiu. Felicitări! Cu cât a trecut timpul, ați devenit, iată, și mai bun. Eu pot confirma lucrul acesta și cu siguranță părinții voștri au constatat. Suntem mândri de voi, vă ținem pumnii pe mai departe și vă dorim ca fiecare zi de școală să fie la fel de frumoasă, cel puțin, cum a fost fiecare zi de grădiniță. Permiteți-mi, tot în aplauzele părinților voștri, să vă ofer câte o distinție. Fiecare primește câte o eșarfă, așa, care să-și amintească de drag de grădiniță, o medalie și o insignă.
Bye.
și-a pornit. Da, când ciocârle, timp de veseli, lături, joacă. Să fac un duș de rouă, sub o floare de insol, liniștit s-a așteptat, însă n-a pus niciun strop. Oare ce s-a întâmplat? Soarele azi de el și în fluture de noapte n-a văzut pe gând de cer, scoală-te la ora 7. N-a venit cu tine, Atalin, o păcăce, cine le veci, n-ai de rătăcind, n-ai fi de rățior, am avantul, pide fior, s-a jucat, să nu te ocup, m-a oată de sus, niciun.
fită n-ale. Cana covurine, asta o ceva cine. Eu sunt să te folos pe funze, nu mă opresc. Fică am obicei de colo, de poliție. Nu ce ce e tiță. Eu vă mulțumesc, vă urez vacanță plăcută și mult succes copiilor care vor merge la școală. Lumea copiilor, cântec din folclorul copiilor. Yeah, quiet.
sorelle de Mihai Eminescu, recită Maria Șerban. Somnoroase păsărele de Mihai Eminescu, somnoroase păsărele, pe la cuibul se adun, se ascund în rămurele, noapte bună, doar izvoarele suspină. Pe când codrul negru tace, dorm și florile în grădină, dorm în pace, trece lebăda pe ape, între trestii se curce, în aproape somnul dulce. În a nopții ferului se ridică mânt arună, totu-i vis, armonie, noapte bună. Danu, de Elena Farago, recită Nectarie Bejenar. Dan, cum e în te, e atâta de curat, buie, dulce, pernele din pat. Ilenuța îl iubește, se joacă mult cu el. Astăzi sunt părată, l-am mângâiat de fel. Mi-a din fereastră, dar fița stă pe loc. Danule, mi-e vine să mă joc. Danu, ai pățit ceva, dar mama acum m-a șartat, pentru că m-a spălat. Știi? Petița mea cu minte. Iartă-mă. Iartă-mă că spun doar eu. Ca și bață. Că iubim. Invităm alături de noi copiii grupei mari cu sceneta Anotimpurile. Sună apelă, eu sunt. Multe luni ale văd bine, anul pe toți cine, unde viață sideral, cum sunt scrise calendar. Tei sunt munte primăvară, dar lunile de vară, tei la fel sunt și de toamnă, ultimile de tei de iarnă. Noi v-am invitat aici, tatii mei iubiți părinți, să vedeți ce întâmplare, cum a ieșit astea mare, aici, chiar în pădurea zânelor, despre rostul anotimpurilor. Baiana. Va primăvară. Va toamnă. Stați, copii, nu vă certați. Pentru ce vă supărați? Hai mai bine să vorbim și pe rând să socotim. Când vă place și mai bine vara, cu zile semine, iarna, cu zile geroase, toamna, cu fructe gustoase. Sau vă place primăvara?
cântăm floare toată țara. Ia gândiți-vă, cinstit, care din prană timpul este cel mai potrivit să țină cât ține anul? Toamna pe gheață pe geam, toamna culoare de pe lană, bavara cu soare fără nori. Liniște, copii! Să vin acum anotimpurile. Vino, dragă primăvară, răspândește peste țară, ghioce și brevene, flori de măr și stânjene. Cu drag ne azi îți mulțumim că soarele s-a arătat mai cald ca altă dată și peste toate și-a lăsat lumina lui curat. Gingașa primăvară sunt și-a venit cu ala de flori albastre și cu cerul însorit pe meleagurile voastre și ruri negre de cocoare, ploi călduțe și ușoare, fir de ghioce răpând, conte îngânat în gând. Sărbătoare pentru voi, copii, semăn bănuți de păpădii. Rândunelele le chem pe câmp să se joace, pomii în brac cu flori, iar iarii de noi ne fac noi cojoace. Oare cât de frumoasă ca luna de povești, abia aștept să mă ajut chiar cu mugere cu soare, să văd cu mugă în sare, fac în floare. Primăvară-ți mulțumim, însă acum pe vară o poftim. Eu sunt prea frumoasă vară, eu sunt vara călduroasă și sunt tare bucuroasă, căci cu frățiorul soare luminez peste ogoare, mândresc picele de gru, cresc înalte până la pru. Și când eu sosesc, se știe, merg copiii pe câmpie, prin păduri, pe deal sau munte, căpioarele sunt frunte, veverița, iepurașii, toți se bucură cu mine, cât e cald și este bine. Cu fila ta cea arzătoare, sosită toată înapoi, toți pomii sunt în sărbătoare, unde stau floare lângă floare, de dulce vara pe la noi. Flori de dau un mânar, câți la suflet e frumoasă, cu soare își cadunge amând, dar fac cu un pic pământ. Flori de soare luminată, după celul foalea pată. Iubita vară, îți mulțumim. Însă acum pe vară o poftim. Vino vară frumoasă, cu alai de fructe în drum, cei ce au muncit tot anul cu legroadele ac. Eu sunt doamna cea frumoasă, eu sunt doamna cea păcat, bine am venit. Bine ați venit, peste câmpul plin de rouă, a început din nou să plouă. Nu vă supărați, copii, ploaie bună pe câmpii. Tot cei ce treac afară a lucrat în sol din seară. Doamna urat de păcat, au și fructe și bucate, mere, pere, împanere, rune bune și alune. Și cu doi amarui, cu puscăl pe-n cate pui, și tot ferotele cum te rânăște pe nume. Muzo ce frumoasă noastră, muzo ce la noi, liniștită câta vreme, din grădin, din zăboi, merele sunt coapta cu suc
sănătos și bun. Dragă doamnă, mulțumim! Acum pe iau în opuște. Sunt iarna albă și frumoasă, sunt iarna cea friguroasă. De la munte am sosit, cu stele te-am frânt. Eu zăpadă vă presar, sus un tămân. Florile înveles, cu albă, eu zăpadă vă presar, sus un tămân. Florile înveles, cu albă plăpum iară, cerul rece va sosi, să fi fric pe acolo. Frumoasă iarnă, îți mulțumim. De zilele geroase cu toții vesel ne amintim și multe avem să povestim. Ei, dragi copii, vă mulțumesc, dar eu sunt așteptat. Spre alte locuri eu pornesc și stare încântat. Ei, dragi copii, oare ce aflat? Care dintre anotimpuri este cel mai minunat? Iarna albă ca-n poveste, primăvara înflorită, vara caldă și-nsorită, sau toamna mândră și bogată? Vrem să știm și noi, îndată! Stați puțin, pe toate nu se poate. Haideți acum să stabilim că fiecare e importantă și rostul lor pe acest pământ eu l-am văzut acum îndată. Eu v-am privit și am înțeles că fiecare anotimp e fără asemănare. Și suntem tare bucuroase de această întâmplare. Vom începe școala, cu emoții pragului el vom păși. Astăzi încheiem festiv grupa mare, dar nu te vom uita nici când. Frumoasă grădinița mea, sunt câțiva de când întâia oară, trezim-mă cu grijă în zori, mea la ghiozdeam. Și-am pornit spre grădiniță, sfioși, dar veseli și nerăbdători. Ziua de azi e pentru noi cea mai frumoasă dintre sărbători, că s-a încurunat când și flori, anii de grădiniță nemuritori. La grădiniță, cu părinții lângă mine. A sosit vremea să spună tu, rămâi tu bine. Aici am învățat să striem, să citim și pentru toate noi îți mulțumim. Acum e ora de pletat la școală, vesel am ieșit și eu. Pe străduța grădiniței noastre, ce ne-a așteptat mereu. Priviți-mă ce bine în șale, tu ghiozdan și abecedar, de la mama am ghiozdan, dar te-am primit un dar. Parcă e
el veneam la grădiniță, cu părinții lângă mine. A sosit vremea să spun acum, rămâi cu bine, rămâi cu bine, ursuleț și tu, topogan. Mai știi când toamna într-o zi mi te-au adus în dar, ani de zile ai avut grijă de mine și m-ai iertat atunci când am greșit. Plecarea mea nu e un sfârșit, e un început și eu îți mulțumesc de tot ce am avut. Imagini de grădiniță îmi vine minte. Au trecut de atunci atâți ani, nu eram băiatul ce cu minte, pusă cum s-a încalt și cu grădan. Mă țineam de mama cu putere, nu doream să mă despart de ea. Grădinița cu ferestrele înalte mă speria, dar au trecut ca gândul anii, s-a lăsat în urma lor, amintiri, săpate, nimic, și un chidac de educator. Bună prietenă ai fost, frumoasă grădiniță. Mi-a arătat că am un rost, tu cuibul meu de-al bine. Acum te las în deja altor copii. Rămâi cu bine, ai fost ca o mamă pentru mine. Mi-a stat frumos să cresc. Părinților să aducem bucurie și pentru toate eu azi îți mulțumesc. Cerul Toamne a rămas afară, să credeți să treacă alți cohorți pe mare. Rămâi cu bine, grădiniță dragă, sfiosa-ți măreta, dă nici întâlnirea, pe tine, grădinița mea, for de vis și înțelepciune, mi-a adus în dar, slovele parcă spetale, ce-a crescut în nopți cu har. Zi de zi noi am venit la grădiniță, atâtea lucruri noi am învățat, ne-am întrecut cu timpul care zboară, încet, încet, multe lucruri am aflat, scris, citit, bună purtare, că învățătura e comoara pe care nimeni nu ți-o poate lua și care îți va spări podoaba rară cu cât împarți mai mult din ea. Să fim politicoși, oameni buni și curajoși, să fim mai buni și mai deștepți, să fim mai înțelepți, ne ridica cu fruntea către viață. E munca ta, frumoasă și măiastră, drână vom urma această povață. De când eram de șcheapă, la grădiniță am venit și aici educatoarea cu drag m-a primit. Cu voce-i caldă și duioasă, ea zi de zi ne-a învățat și mâna-i albă și frumoasă și cu drag ne-a mângâiat. Tu n-ai fost a doua mamă și de mână ne-ai ținut. N-am avut o supărare sau din ochi lacrimea a căzut. Ne-ai legănat copilăria și ne-ai sărit în suflet voia bună. Frumoși au mai fost anii grădiniței, cu jocul, cântecul și prietenii împreună. Astăzi vreau să-ți mulțumesc, o floare să-ți dăruiesc, fiindcă scriu și citesc, dragii mei educatoare. Ai răsărit din cartea cu povești și datorită ție suntem înțelepți. Știm acum să scriem și să citim și pentru tot noi azi îți mulțumim. Cuvântul grădiniță-l pun alături, lângă floarea albă din grădină, că-și credință-i cea mai dragă floare, ce mângâie și alină. Datorită ție alfabetul știm și pentru toate noi îți mulțumim. Ne-ai condus cu grijă cartea să citim, poezii și bazme, spunem, povestim, vrem de mai departe cei mai buni să fim. Pentru toate noi azi îți mulțumim. Poate cândva, peste mulți ani, când o să fim și noi căruți, ne vom opri cu doioșie la cartea ce în copilărie ne-a fost prieten și îndreptat, primul meu abecedar,
că într-o zi am scris, înfrângându-mi teama, cel mai drag dintre cuvinte, mamă. Într-o zi de vară, noi ne-am adunat să vă spunem astăzi bun rămas. Cu regret plecăm de la grădinița Armonia și aceștia ani nu-i vom uita, în suflet mereu îi vom purta. Peste ani, când vom fi mari, draga noastră educatoare, noi în suflet vom păsta caldă amintirea ta. Sunt școlar, ce lucru mare, o să-mi merg la școală bucuros. Și-am crescut pe cum se pare, mă ceva că a fost frumos. Multe am învățat la grădiniță, să citim, să scriem, să povestim, să vorbim frumos, să ne purtăm bine, să sătotim și să citim. Ne-ați învățat să fim polititoși, oameni buni și curajoși, să ajungem și când vom fi mari, vretniști stolari. Nu-i prea greu la școală, nici greu la început. Să iau la grădiniță, astăzi greu la trecut. Urmați grați copii, că grădinița Armonia, unde am învățat și eu, când veți fi la școală, deloc nu va fi greu. Acum ne așteaptă școala dragă, ne așteaptă ca să învățăm. Iar noi îți promite că vom fi toți cu minții silitori la carte și de tine mereu ne vom aminti. Ne așteaptă carte și căietul, ne așteaptă ca să învățăm. Iar lacrimi ne vom curge să știți că sunt părinți de rău. Astăzi, dar ne-a jucat, o școală ne-am imaginat, dar din toamnă noi vom fi cei mai silitori copii. Acum te las cu bine grădiniță, bună prietenă, la școală merg, îți fac un semn cu mâinile din prag și spun urarea veche de bun rămas, dar cum să mă despar de tine, hai nu fi tristă, că nu-i bine. Chiar dacă plec și tu rămâi, tu grădința mea din tâi, vei fi mereu cu mine. În inimă se va se rupe, ține doare, vă părăsim grădința mea dragă, dragă educatoare. Ne-a fost a doua mamă, când ne-a scoit un rost. Haideți cu o nată promită să fim. Vom păsta în gând, vă spui iubim. La revedere, grădiniță dragă! Noi plecăm! Ce lucruri minunate aici am învățat, așa cum nu ne-am așteptat. Oricât eu am învățat de acum, lungul vieții noastre drum, nici când nu te vom uita pe tine, grădinița mea. Acum iată, este vară, vremea a trecut, vine iar vacanța, dar nu pot să uit că în toamna asta nu vă regăsesc, căci eu grădinița azi o părăsesc. Știu că voi pleca la școală, timpul nu pot da înapoi, o să-mi fie dor de grădi, o să-mi fie dor de voi, dor de tine, grupa mică, grupa mare mai apoi, dor de mea educatoare, o să-mi fie dor de voi. Draga noastră, Doamne, eu vă mulțumesc și din partea clasei vreau să vă doresc
multă sănătate, mulți ani fericiți și la fel de bună cu alți copii să fiți. Iar când clopoțelul îl voi auzi pentru prima dată, eu mă voi gândi că am lăsat în urmă dragi prieteni, mulți ani de jocuri și zeci de jucării. La revedere, grădiniță dragă! La școală plec, dar vesel sunt că știu să scriu și să citesc. Ce ușor e alfabetul, cu ce drag îl folosesc. Literelor știu secretul, știu să scriu și să citesc. La revedere, grădiniță dragă! Noi cei mari acum plecăm. Clopoțelul ne cheamă către școală, alte lucruri noi să învățăm. Cum o să stai tu singurică, fără chiot, fără lecții, fără zarva ce-o fac băieții? Hai, nu fi mânioasă, din toamnă alt copii te vor face să râzi voioasă. Întâi am de scăriță, o fac curare astăzi, să fiți fără tristețe. De-acum în grădiniță, păstăm a se astizese, s-a se rasat, cu dragoste și schimbă, vă găsesc a dumneavoastră preșcolar. Eu te-am toate cu
ce zile să fim. Ca în poveste, să avem aripi și să zburăm, să se împlinească tot ce vrem. Te ne-ar face copii, așa ne place, și ne-am dăruit jucării, ca să se joace. Toată ziua am plutii în nori și din ei ar curge numai flori. Faceți loc să vină povestea, faceți loc, ne bate ferestre cu agheta fermecată. Facem lumea minunată, faceți loc să vină povestea, faceți loc, ne bate ferestre cu agheta fermecată. Facem lumea minunată. Ce frumos ar fi să trăim ca în poveste, și eroi de pas trebuie să fim ca în poveste, să înțelegem limba păsărească, să avem putere voinicească. Ce minune ai face acum ca în poveste, ai putea la stele să ajungi ca în poveste, să te plimbi pe străzi de ciocolată, să te bați cu bulgări de înghețată. Faceți loc să vină povestea, faceți loc, ne bate fereste cu bagheta fermecată. Face lumea minunată, faceți loc să vină povestea, faceți loc, ne bate fereste cu bagheta fermecată.
lift me like an olive branch, be my homeward dove, and dance me to the end of love. Celor care de astăzi intră în vacanță, le urăm vacanță frumoasă și pe școlarii așteptăm în toamnă să-i vedem în uniforme, iar pe restul îi așteptăm de luni la grădini, cu mare drag.